Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. O nouă zi, o nouă zi, o nouă zi. Săptămâna viitoare, cu ajutorul lui Dumnezeu, o să ne întoarcem la Estera, să vedem mai departe ce se întâmplă cu Aman, cu Mardoheu, cu Estera. Și vom învăța anumite lucruri despre împărăția lui Dumnezeu, care ne vor ajuta pe noi azi să trăim mai bine în această împărăție unde suntem. Mulțumesc lui Dumnezeu pentru această săptămână, pentru că îmi dă putere. Sunt binecuvântat de rugăciunile de această săptămână de rugăciune. Există momente în viața noastră unde trebuie să facem un efort. Trebuie să facem mai mult decât facem de obicei. Ca să putem crește, ca să putem înainta. Nu poți să faci tot timpul ce faci în mod obișnuit și să te aștepți să crești. Domnul Iisus spune, dacă voi iubiți doar cei care vă iubesc, ce lucru deosebit ați făcut, ce răsplată așteptați. Deci răsplata, răsplată uneori este că treci la un alt nivel, răsplată uneori este că ești îmbrăcat cu altă haină de autoritate. Răsplată vine în urma unui efort. Când faci un lucru care nu l-ai mai făcut, cum au făcut copiii Israel când au ajuns la zidurile lui Ierihon, au făcut un efort. În fiecare zi au înconjurat cetate odată. Și apoi, ultima zi, au făcut un extra efort. Au înconjurat-o acum de 7 ori. Și apoi au strigat. Și zidurile au căzut. Acest text arată că ai bătălii, ai ziduri care vor cădea doar dacă faci un efort extra. Bineînțeles, nu e un lucru care o să faci tot timpul. De obicei, acest efort este pentru o perioadă, pentru că nu o să ai cum să susții asta tot timpul. Dar există momente unde trebuie să te otarești sau uneori să ne otarim ca și comunitate, ca și biserică, să facem un efort pentru o săptămână, pentru 2, pentru o lună, dar limitat în timp, să facem un efort extra în ceea ce privește rugăciune, scriptura sau alte discipline și mereu la sfârșit o să vezi că este o schimbare în viața ta. Dacă nu te-ai lăsat doborât, dacă miercuri ai zis ok, am înconjurat luni, marți, miercuri și acum nu mai înconjur, hai că joi este soare, mergem la grata, atunci zidurile lui Ierihon nu cad. Apropo de zid, nu la întâmplare vorbesc de zid, săptămâna asta am vrut să vorbim puțin cum să ne apropiem practic de Scriptura. Ieri am dat 2, să zic, sfaturi practice. Sunt simple, dar există multe lucruri care sunt simple, dar devin puternice când le aplicăm. Când le auzim, sunt simple. Când le trăim, devin puternice. Da? Urechea m-a auzit de tine, dar acum ochiul meu te-a văzut. Și altceva, spune Iov. Deci când auzim, poate să apară simplă. Un principiu spiritual poate să apară simplă. O instrucțiune poate să ți se pare simplă când o auzi. Dar când o faci, când o trăiești, ochiul meu te-a văzut. E o trăire, este o experiență. Când începi să o trăiești, wow, îți dai seama cât de puternic este. De exemplu, o să-ți spun, uite, dacă roagă-te în fiecare zi, chiar 5 minute. Dar în fiecare zi, indiferent că ești bucuros, că ești supărat, da. Apoi merge la 10 minute, apoi merge la 30 de minute. E un lucru simplu.
când auzi. Dar când începi să practici asta și să începi să trăiești asta, când ochiul tău, când viața ta experimentează principiul, îți dai seama cât de puternic este, pentru că o să vezi că ai trecut de la 5 minute și ai ajuns la o oră, într-un timp, nu știu, de 6 luni, de un an, ajungi să te rogi o oră, ceea ce ți se părea greu la început. Acum, ceea ce ai auzit la început, ochiul tău vede, vezi acum când te rogi, cum te rogi o oră. Și vezi cât de puternic este ce ai auzit. Dar până nu trăiești, uneori poate să pare foarte simplu. Apropo de oră, să te rogi o oră, cum să spun, trebuie doar un antrenament pentru asta. Dar avem 24 de ore într-o zi și e bine să dăm un sfert, o jumătate de oră, o oră, 45 de minute, da? Pentru rugăciune, pentru că rugăciunea ne dezvoltă, ne apropie de Dumnezeu și când o practicăm cum trebuie, există un alt lucru extraordinar care face rugăciune. Te ajută să depășești limitele tale sau slăbiciunile tale. În fine. Deși am împărtășit anumite lucruri care sunt simple, dar puternice, cum să ne apropiem de Scriptura, nu să revin, ca să nu fiu lung azi dimineața. Și azi vreau doar să spun de faptul că există momente unde, de exemplu, sfatul, de exemplu, care am dat ieri, sau chiar și alte sfaturi de cum să te apropii de Scriptura, există momente unde nu vor funcționa. Din cauza faptului că sunt situații unde între tine și Scriptura există un zid, efectiv există un zid invizibil care până acel zid nu este dărâmat, nu ai acces la comorile din Ierihon. Până zidul nu cade, n-ai acces la Ierihon. Și uneori se întâmplă între noi și Scriptura, se pune un zid și până acel zid nu cade, nu avem acces la Scriptura și chiar dacă primim sfaturi de cum să ne apropiem, nu reușim pentru că orice am încercat ne lovim de acest zid. Ok, la ce mă refer când vorbesc despre acest zid? În Matei 13, versetul 19, că Domnul dă talmăcirea, pilda semănătorului, zice așa. Voi deci ascultați ce înseamnă pilda semănătorului. Dacă un om ascultă cuvântul, interesant ce fac. Am deschis în franceză și citesc în limba română. Am tradus fără să-mi dau seama. Ok, hai să deschid totuși în limba română. Ok. Ok, Matei 13. 13, 19. Când un om aude cuvântul privitor la împărație și nu-l înțelege, vine cel rău și rapește ce a fost semănat în inima lui. Aceasta este sămânța căzută lângă drum. Aici vedem că cel rău, întunericul, Satana, e activ. Gândește-te așa, zice, când un om aude, când un om aude, când un om. Deci, asta se întâmplă la mulți oameni. Nu e doar vorba de un om. Dar când se întâmplă lucrul respectiv, cel rău are grijă, întunericul are grijă că ceea ce a fost semănat să fie luat din inima lui. Are grijă cel rău să creeze, dacă tot este un termen
care este la mod acum, cel rău are grijă să creeze o distanțare scriptuară, nu socială, scriptuară, distanțare scriptuară. Distanțare cu scripturile, distanțare cu cuvântul lui Dumnezeu. Deși l-ai auzit, vine, ia și nu vrea să fie aproape de tine, creează o distanțare. Pune o distanță între tu și Scriptură. Între tu și ce ai auzit. Deși ai auzit. Dar pune un zid, o distanțare, un obstacol între tu și Scriptura. Când lucrul ăsta se întâmplă, când o forță demonică intervine pentru a crea această distanțare între tu și Scriptura, ai nevoie de rugăciune. Nu există niciun sfat, nicio tehnică, nicio strategie, nicio metodă de lectură a Scripturii care te poate ajuta. Mai întâi va trebui zidul respectiv, distanța respectivă să fie distrusă. Vorbesc din experiență. Deci sunt uneori nu ne apropiem de Scriptură că neglijăm și dacă ne revenim în fire, zice ok, o să iau o metodă de citire a Bibliei, o să fac asta ca să mă apropie de Scriptura. Și te otarești, aplici și vezi cum te-ai apropiat de Biblie. Dar sunt unii care, deși o să încerce să facă asta, nu va funcționa. De ce? Pentru că există un zid invizibil. Este o prezență demonică satanică care a creat o distanțare între tu și Scriptura. Deși ai Biblie, deși ai Scriptura, nu poți să te apropii de ea. Atunci va trebui că zidul respectiv mai întâi să cadă. Ziceam că vorbesc din experiență, aici să te împărtășesc această experiență care de mai multe ori am împărtășit-o, pentru că m-a marcat și m-a învățat multe lucruri. Sunt într-o perioadă unde exact am hotărât să citesc Biblia în întregime. Da? E anul în care citam cel mai mult Biblia. E anul, perioada în care mă rugam cel mai mult. E interesant. Sunt la liceu, mă hotărăsc să mă trezesc în fiecare zi la 4 dimineața. Școala începe la 7. Vreau să am 2 ore înainte să plec la școală, 2 ore în care să-L cânt pe Dumnezeu, să citesc Scriptura, să meditez Scriptura, să mă rog. Un program complet de biserică, în fiecare zi, dacă vrei. Bine, nu chiar un program complet de biserică, dar ai înțeles ideea. Când mă trezeam la 5, eram supărat. Și ziceam, Doamne, iartă-mă, trebuia să mă trezesc la 4. Mi-am impus o disciplină. Alții, de exemplu, când aud asta, zic, asta e prea dur, asta, noi suntem sub har. Unii aș vrea să le spun, tu mai mult ești sub harul plapul meu. Nu vrei să te trezești de vreme. Dar impactul care l-a avut zilele respectiv, până astăzi, simt impactul acea perioadă, că zic, concentrată de rugăciune. Uneori aș vrea să mă rog cum mă rugam atunci, dar nu ating acel nivel în rugăciune. Probabil atunci eram un adolescent, nu aveam mult pe cap, puteam să mă concentrez mai mult. În fine. Dar aș vrea să-ți explic contextul experienței care o să-ți povestesc acum. Este un moment unde mă rog cel mai mult, citesc Scriptura, cel mai mult că m-am hotărât să o termin și exact în acel moment se întâmplă lucrul la care nu mă așteptam. Și acum mă uit la ceas, e deja 14 minute. Și va trebui să fac ceea ce uneori dintre voi nu vă place, dar va trebui să mă opresc aici. Pentru că aș vrea să povestesc experiența în detaliu și nu o să am timp acum. Deci mâine, cu ajutorul lui Dumnezeu, voi împărtăși asta și sâmbătă cu ajutorul lui Dumnezeu. Încheiem puțin această săptămână unde am vrut să vorbim de
Cuvântul lui Dumnezeu și săptămâna viitoare ne întoarcem în cartea Esterii. Dar, crede-mă, e mai bine că mă opresc acum, că altfel o să zic repede și nu o să spun anumite lucruri importante legate de această experiență. Ok, deci ne oprim aici pentru această dimineață. Tată, mulțumesc pentru cuvântul tău. Mă rog că atunci când între noi și cuvântul tău se întâmplă o distanțare din cauza celui rău care lucrează sau un zid, acel zid să fie răsturnat, zdrobit, acea distanță să fie redusă și mereu cuvântul tău să fie aproape de fiecare dintre noi, te rog. Amin.